Avea microfonul oprit din greșeală, mă scuzați. Doamne. Bag aici. Îmi bag aici. Haideți. Haide. Bridge. Și vom încerca să facem win. Revolver. Molotov. Nu cred dacă să facem win. Ajutor. Am murit. Mi-a tras Dragonfish. Sper că ceilalți o să fie buni. Uitați de ce un like și un subscribe. Am uitat să zic asta. Hai dați. Cred că e low. La el celălalt e low. Dacă fuge înseamnă că e low. Vom da să nu câștigăm. Ăla fugi. Nu e nimic. A doua tură va fi cu noroc. Nu mă mai pun pe gheață că e foarte prost să mergi pe gheață. Bun, cap. Cu sniperul. Aleluia. Bun! Nu cred! Yes! Îmi zic eu că a doua tură cu noroc. Bum! Încă doza de ketchup. Încă dat cam prost. Bun! Dark bet. S-ar putea să pic, să mor. Nu mă în comunitatea mea. Dar de fapt am murit de la ei. Și mai rămas doar cu ăla mov. Se bagă prin plante. Și voi încerca să-l omori. Hai, dă-i, am încredere. Bun, bravo! Bravo, l-ai murit. Am încercat, nu, 5 meciuri e prea mult. 2 meciuri. Haide. Tras din greșeală. Vasilica. Bun. Bună ziua, Vasilica, ai murit. Mi-a dat cap. Dark bet. Dă-i. Haide. Haide, dă-i. Ce nume și-o mai pus și ăsta? Doamne. Haide. Sus.
Dai. Te omoară. Nu-i nimic. Treia oară cu noroc. Hai, da, treia. Ui, Vasili! Mi-a dat chinezoica sau japoneza, cine? Dar mai trebuie încerca să câștigăm. Să știm contentul. De unde tragi? Bun. Să o crezi tu când dai Molotov. Și un sniper și-am dat cap. Da cap, m-a enervat rău. Tu ce m-a speriat? Drag! O dracu daggers! Unde era? Hai mă, pe bune. A băgat acolo. Aleluia! Haide, dai, te rog, dai. Aolo. Match point. 4-2, hai bre, hai, trebuie să evaluăm. Cum i-a dat cap? Aoleu, dar ce mă enervează la... Mă enervează Bacon și el l-a îmbrăcat în nou. Dar, aoleu... Nu... Dar am zis că doar încercăm, mai dăm un match și terminăm video. Hai să mergem în următorul match, adică ultimul. Și să încercăm să câștigăm. Vom încerca să votăm bridge. A picat arena. O să dai cap cu ăsta pe arena, dar nu știu dacă o să reușesc. Un slăbănog în echipa, mai mult level ca el. M-a acoperit. Gen. Bun! Hehehehe. Bun! Marici, că nu mai pune din astea, că nu-i frumos. Bre, dar cât mai stau? Tom.
Bun! Ui! Unde mai are foc? Bam! Bun. Următorul unde? Următorul e acolo. Încerca să-i dăm cap. Wait a second. Bun. Oh my god. Oh my god. Bun, bun. Bun. Hehe. Bun. Da cap. Wow! Wow, petrecere cu sticle, brum! Match point. Ultima rundă. O, cât de mare faci. Prea te ajută cu nimica. Bila asta. Bun, bun, bun. Bun! Și cam atât cu acest episod. Uitați să dați like, subscribe și pa, pa!